Înainte de a se ridica piramidele în Egipt, undeva între mileniile 5 și 3 înaintea erei noastre, a fost o cultură europeană ce se întindea de-a lungul Dunării, pe teritoriul României, Serbiei, Bulgariei și Macedoniei, ale cărei urme se regăsesc în toată peninsula balcanică. Este vorba de cultura Turdaș-Vincea. Numele culturii vine de la localitatea Turdaș, aflată în partea centrală estică a județului Hunedoara. Numele Vincea vine de la o suburbie a orașului Belgrad, unde în anul 1908 au fost descoperite primele artefacte ale acestei culturi, din Serbia. Arheologii iugoslavi și români au crezut inițial că această cultură a început în jurul anului 2700 înainte de Hristos, dar apoi au avansat în preistoria cu noile descoperiri făcute. Acestei culturi îi sunt atribuite celebrele tăblițe de la Tărtăria, niște artefacte ce conțin însemne despre care se crede că ar putea fi cea mai veche formă de scriere din lume. Ipoteza rămâne însă controversată, iar majoritatea experților spun despre tăblițele de la Tărtăria că ar fi mai curând o mostră de protoscriere decât un sistem de scriere propriu-zisă. În cuprinsul Ariei, locuite mai înainte de triburile din cultura Criș, apare în unele zone, în a doua jumătate a Neoliticului vechi, o nouă cultură denumită cultura Vinca, după localitatea aflată pe Dunăre, mai jos de Belgrad, și care mai este cunoscută și sub numele de Turdaș-Vinca. Turdaș se află pe Mureș, aproape de Orăștie. Cotidianul Osservatorio Italiano scria despre această cultură următoarele: ați putea să cădeți într-un adevărat labirint al paradoxurilor balcanice dacă veți încerca să înțelegeți care este cel mai vechi popor al Balcanilor. Fiecare ar dori să fie el primul, prezentând pentru confirmare tratate, documente, manuscrise. Rezultatul este întotdeauna acela de a face din propriile origini istorice un fel de ideologie care să justifice dominarea unei rase peste altele. Aceasta ar fi de subliniat în mod obligatoriu acum când se împlinesc 100 de ani de la descoperirea culturii Vinca, unde Dunărea se întâlnește cu Sava. În aceste locuri au fost descoperite așezări având o vechime de 8.000 de ani. Situată la 20 de kilometri de acest oraș, pe un teren de circa 11 hectare se găsesc resturile celei mai importante culturi a Europei din perioada neolitică, datată între 5200 și 4200 de ani înainte de Hristos. Zidurile anticei așezări au în diverse puncte înălțimea de 10 metri, confirmând faptul că în acele locuri a existat o civilizație importantă de-a lungul secolelor. Nenad Tasic, expert în civilizația Vinca, spune că în urmă cu 7000 de ani, în peninsula balcanică, această cultură a căpătat forma sa definitivă, așa cum am descoperit-o noi, fiind extinsă pe teritoriul Serbiei, României, Bulgariei, Macedoniei și Ungariei, având raporturi și cu alte culturi îndepărtate. Cunoșteau ceramica și tehnicile de decorare, trăiau în case de lemn, paie și pământ, dispuse de-a lungul unor străduțe, fără a avea grădini. Erau pescari, agricultori, vânători, păstori, minieri, tăietori în piatră. Casele lor erau ordonate și lucrau vase și farfurii de teracotă foarte frumoase. Erau chiar meșteșugari în metal, cum demonstrează diverse scule găsite. Din anumite minerale, produceau vopsele, sulfatul de mercur, care era utilizat pentru a obține prețioasa vopsea ocru roșu, dar și medicamente. Aceeași culoare roșie se folosea la vopsirea țesăturilor din care se făceau haine. Fustele aveau formă conică cu motive liniare și pătrate. Erau iubitori a oricăror tipuri de bijuterii lucrate foarte frumos. Vopseau casele în culoarea purpurei în majoritatea cazurilor. Schimbau diferitele lor produse pe diferite cochilii. Nu au fost găsite niciun tip de arme,
De aceea poporul Vinca nu este considerat un popor războinic. Nu se cunoaște destinul pe care l-a avut, dar după teoriile anumitor istorici se crede că a migrat spre sud, desigur după invazia altor popoare, unindu-se cu alte grupuri care s-au așezat în Balcani. Un alt mister lăsat de locuitorii Vinca sunt semnele incizate pe vasele de teracotă, care de ani buni îi împing pe experții sârbi și europeni să facă noi cercetări pentru a le descoperi semnificația. Simbolurile Vincea reprezintă un pas important în evoluția comunicării umane, dar nu pot fi clasificate în mod cert ca o scriere în sensul modern. Ele reflectă probabil un sistem de semne rituale, religioase sau administrative, fără a codifica un limbaj. În același timp, rămân un subiect fascinant pentru studiile despre originile scrisului. Cea mai mare parte a simbolurilor Vincea au fost create în intervalul 4500 și 4000 înainte de Hristos, simbolurile de pe tăblițele de lut Tărtăria, datând posibil din jurul anului 5300 înaintea erei noastre. Aceasta înseamnă că descoperirile Vincea preced scrierea pictografică proto-sumeriană din Uruk, Irakul modern, care este de obicei considerat a fi cel mai vechi sistem de scriere cunoscut, cu mai mult de 1000 de ani. Analizele simbolurilor au arătat că acestea au puține asemănări cu scrierea din Orientul apropiat, arătând că aceste simboluri și scrierea sumeriană au apărut probabil independent. Natura simbolurilor este necunoscută. Au fost făcute încercări de interpretare a simbolurilor, dar nu au dus la niciun acord între cercetători. Este puțin probabil ca acestea să reprezinte un sistem de scriere. Cu toate acestea, utilizarea sistemelor de protoscriere care prezintă simboluri ideografice poate data încă din Paleoliticul inferior. Simbolurile Vincea poate au fost folosite în diverse scopuri, cum ar fi reprezentarea proprietăților, identități individuale sau comunitare sau teme de natură sacră sau religioasă. Este puțin probabil ca simbolurile Vincea să reprezinte un sistem de scriere timpuriu, deoarece societățile fără stat din Europa neolitică n-au avut motive să inventeze în mod independent scrierea, care a fost dezvoltată în Mesopotamia pentru a facilita contabilitatea, așa cum este necesar pentru administrarea sistemelor politice și economice în societățile statale timpurii. Nu există dovezi că astfel de instituții au existat în cultura Vincea, chiar dacă în anii 7200 înainte de Hristos, Vinca era într-adevăr o metropolă europeană în adevăratul sens al cuvântului. Primele săpături la Vinca au început în anul 1908 și au fost făcute de profesorul de arheologie sârb Miloje Vasici. În România, primele vestigii materiale ale culturii Turdaș au fost descoperite de Zofia Torma, prima femeie arheolog din Transilvania. Ea s-a născut într-o familie nobilă ca fiică a unui baron. A studiat istoria în cadrul Universității din Cluj, fiind prima femeie care a primit titlul de doctor honoris causa la Universitatea din Cluj. Săpăturile întreprinse de Torma au avut ca rezultate concrete descoperirea de obiecte ceramice, figurine inscripționate, care au fost apoi distribuite muzeelor din Berlin, Mainz, München și Cluj. A descoperit în Turdaș locuințe neolitice și a găsit mai multe materiale ceramice, unelte, piese de cult și podoabe. Poporul Vinca a realizat numeroase artefacte de aramă, a căror producere cerea o muncă de adevărat expert. Vinca era o mare cultură și avea cunoștințe de a crea și inventa independent, motiv pentru care se poate vorbi de o revoluție industrială. Cultura Vinca demonstrează că ar trebui să privim cu alți ochi vechile culturi neolitice din Balcani și Europa de Est, de o frumusețe rar întâlnită.
Din cărțile de istorie aflăm că oamenii primitivi din epoca pietrei trăiau foarte puțin și stăteau ascunși prin peșteri, speriați de fenomenele meteo pe care nu și le explicau. Privind artefactele culturii Turdaș, Vinca de acum 7.000, 8.000 de ani, ne dăm seama că aceștia aveau un nivel de dezvoltare destul de ridicat. Deși trăiau în așa numită epocă de piatră, ei prelucrau deja metalul. Erau îmbrăcați în haine țesute și cusute. Aveau în casă obiecte casnice frumos create și pictate. Aveau bijuterii și foloseau decorațiuni, aplice, etc. Ridicau orașe cu case din lemn, lut și piatră. Erau pașnici. Aveau ritualuri, aveau obiceiuri și tradiții. Și, ceea ce este foarte important, aveau amintirea fostei civilizații antediluviene distruse de cataclismul planetar prin care au trecut. Acești oameni primitivi au creat o societate în care viața decurgea pașnic și liniștit, poate mult mai benefică pentru om decât întunecatul ev mediu ce va urma. La Vinca au fost descoperite cuptoarele primilor metalurgiști din Europa. Una dintre cele mai interesante descoperiri pentru arheologi a fost descoperirea unui atelier de metal, cu un cuptor și unelte, inclusiv o daltă de cupru și un ciocan și un topor cu 2 capete. Acest lucru ar putea dovedi că epoca cuprului a început în Europa cu cel puțin 500 de ani mai devreme decât am crezut. Epoca cuprului marchează prima etapă a utilizării de către oameni a metalului, cu unelte de cupru folosite alături de instrumente mai vechi de piatră. Se crede că a început în jurul mileniului 4 înainte de Hristos, în sud-estul Europei. În zona a fost descoperită și o mină, cea mai veche din Europa, la râul Mlava din apropiere. Aceste ultime descoperiri arată că cultura Vinca a fost încă de la început o cultură metalurgică, a declarat arheologul Dusan Sljivar de la Muzeul Național al Serbiei. Știau să găsească minerale, să le transporte și să le topească și să le prelucreze cu unelte adecvate. Atelierul de metal din Plocnic era o încăpere de aproximativ 25 de metri pătrați, cu pereții construiți din lemn acoperit cu lut. Cuptorul construit în exteriorul încăperii avea orificii de aerisire în formă de țevi de pământ, cu sute de găuri mici în ele și un coș de fum pentru a asigura că aerul intră în cuptor pentru a alimenta focul, iar fumul să iasă în siguranță. Primii lucrători ai metalelor au experimentat foarte probabil cu minerale colorate, azurit albastru, malachit verde strălucitor și cuprită roșie, toate conținând cupru, așa cum demonstrează urmele de malachit găsite în interiorul unui vas. Așezarea a fost distrusă la un moment dat, probabil în prima parte a mileniului 5, de un incendiu uriaș. Idolul cu 2 capete face parte din produsele culturii Vinca ce se întindea de-a lungul Dunării, pe teritoriul României, Serbiei, Bulgariei și Macedoniei, în intervalul mileniului 6-3 înaintea erei noastre. Este una dintre cele mai frumoase statuete neolitice din expoziția permanentă a Muzeului Voivodinei. Această statuetă, probabil un idol de cult, datează din epoca neolitică, fiind bine conservată. Cultura Vinca era cea mai avansată în Europa la acea vreme, extinzându-se până în Balcani și Europa Centrală. Mii de statuete de lut au fost descoperite în așezările Vinca din regiune, sugerând practicile magico-religioase intense din cadrul culturii Vinca. Mii de statuete de lut au fost descoperite în așezările Vinca din regiune, sugerând practicile magico-religioase intense din cadrul culturii Vinca. Această statuetă este antropomorfă sau de formă umană și se presupune că a fost folosită în scopuri rituale. Locuitorii acestor așezări știau să prelucreze ceramica, stăpâneau tehnicile de decorare, trăiau în case de lemn, paie și pământ,
dispuse de-a lungul unor străduțe fără a avea grădini. Erau pescari, agricultori, vânători, păstori, minieri, tăietori în piatră. Casele lor erau ordonate și lucrau vase și farfurii de teracotă foarte frumoase. Erau chiar meșteșugari în metal, cum o demonstrează diversele scule găsite. Cultura Vincea rămâne un subiect cheie pentru înțelegerea neoliticului european, oferind perspective unice asupra originilor organizării sociale, spiritualității și chiar a primelor încercări de scriere. Deși nu a atins complexitatea civilizațiilor din Mesopotamia sau Egipt, reprezintă un punct de cotitură în istoria preistorică a Europei. În concluzie, Vincea a fost o cultură pionieră, a cărei importanță rezidă nu doar în artefactele lăsate, ci și în provocările pe care le adresează istoricilor privind evoluția societăților umane timpurii.